Bulgaria semnează un contract istoric cu Rheinmetall pentru o fabrică de muniție. Proiectul reprezintă una dintre cele mai mari investiții industriale din ultimii ani din Bulgaria. Fabrica urmează să producă obuze de artilerie și va fi dezvoltată într-o societate mixtă. Investiția va aduce țării tehnologie de vârf și va crea aproape 1000 de locuri de muncă. Armin Paperger, directorul general al Rheinmetall, a fost întâmpinat la aeroportul din Sofia de către liderul partidului de guvernământ, Boico Borisov. La scurt timp după aceea a avut loc o ceremonie oficială la sala de granit a Consiliului de Ministri, unde prim-ministrul Rozen Jeliascov, directorul VMZ Sopot, inginerul Ivan Ghețov și Paperger au prezentat proiectul pentru construirea unei fabrici de pulbere de pușcă și muniție în Bulgaria. Armin Paperger, directorul general al Rheinmetall, a declarat că nu a mai văzut niciodată o viteză de acțiune atât de mare, precum cea demonstrată până acum de Bulgaria. It is unbelievable how strong your team worked on that cooperation. We started in February on the Munich Security Conference with the first meeting and then the second meeting immediately after here in Bulgaria, where we met and where I met also with the members of the parliament, also with the prime minister. And we created something that is one of the best factories in the world for artillery and also for artillery charges. We will create 150,000 full-shot modular charges here in Bulgaria. We have a huge need over the next 10-15 years. Prim-ministrul Rozen Jeliascov a subliniat că semnarea acordului marchează sfârșitul unui proces desfășurat într-o atmosferă de lucru foarte bună pentru înființarea asociației dintre Rheinmetall și VMZ Sopot. Предстои много работа, която ще доведе до това в България да бъде създаден огромен потенциал чрез български завод, който е огромен напредък в българските индустриални и отбранителни способности. Той ще ни даде възможност да изградим устойчив и независим отбранителен капацитет, който ще подкрепя сигурността на целия регион. Trebuie reamintit că fabrica, care va produce nu numai praf de pușcă, ci și proiectile de artilerie de 155 de mm și sisteme de încărcare modulare, va fi înființată printr-o asociere între Rheinmetall și VMZ Sopot.